Marșul pentru viață, sau cum îl numesc eu, luarea de drepturi de la femei. Se întâmplă iar evenimentul ăsta, ca și cum nu s-a dezbătut suficient pentru motivele pentru care e atât de greșit să se întâmple, încât nu vine să cred. Cineva, undeva, a avut ideea asta genială că femeile n-ar trebui să facă avort, pentru că moare copilul dacă face femeia avort. Dar de femeie nu-i pasă nimănui, gen? Dacă a fost abuzată, bătută, asaltată, dacă poate să moară datorită unei nașteri. Poate a rămas însăcinată când a fost abuzată și nu vrea să crească copilul abuzatorului, să-i vadă fața în fiecare zi până la adult. V-ați gândit la asta? Nu v-ați gândit că doar religia contează și că Dumnezeu, El dă copii, Dumnezeu dă copii, nu sexul. Da, Dumnezeu dă copii. Nu faptul că cineva fută pe altcineva și lasă înăuntru. Corect. Și pe aceeași idee, vai că e păcat să omori o viață. Așa, e păcat să omori o viață și să-și o distrugă femeia pe ei? Sau cum? Să faceți ca pe vremea lui Ceaușescu, când era interzis avortul, că s-a mai încercat șmecheria asta încă o dată, gen, adică nu-i prima tură de încercare. A fost interzis și avortul și metodele contraceptive, da? Și ce s-a întâmplat? Ghiși ce? Acea pro-viață, acea viață a ajuns în orfelinate. Unde ghiși ce? A răbdat foame, a mâncat bătaie și ghiși ce? Abuzuri again. Le salvezi o viață ca să o compromiți? Și nu o compromiți doar copilului, o compromiți și femeii. Chiar trebuie să rămână pe pauză 9 luni, evident, ca să facă copilul. Da? Și toate astea doar ca să ce? V-au făcut niște preoți evrei acum nu știu cât timp un Dumnezeu de carton pe care să-l urmați, da? Care e misogin și pe care chiar îl doare fix în pul de femei, sincer vă zic. Și toți facem asta pentru că Dumnezeu. Pe bune? Riști viața unei femei și carieră și tot pentru că Dumnezeu. Mulți nu știu cine a scris Biblia, în primul rând. În al doilea rând, o urmați orbește ca și cum n-ați ști că a fost modificată și au fost adunate niște mituri și puse împreună. Și brusc vă vreți să salvați viața. Viața cui vreți să o salvați? Țineți mai mult la viața unui embrion nenăscut decât la viața femeii care ar trebui să-l nască pentru că ea n-are drepturi. Ea n-are ce să zică. E corpul ei, dar ea n-are drept asupra propriului ei corp, da? Nu știu. Mi se pare că trăiește lumea într-o ipocrizie, dar asta ruptă de realitate, ceva grav de tot. Da, grav de tot. În ce lume, prin faptul că s-a interzis ceva, acel ceva n-a mai existat? În ce lume? Voi unde trăiți, gen? Multe chestii sunt interzise și uite că se întâmplă în continuare. Peste tot. Oarecum? Voi credeți că ceva dispare când devine interzis? Nu dispare. Devine doar underground. Acel lucru continuă să se întâmple, doar că în condiții mult mai nașpa. Ca de exemplu avortul. Va fi făcut pe la subsoluri, femeia aia se va îmbolnăvi, poate, Doamne ferește, va face infecții, poate moare de la infecții, știu eu, uite că faptul că vreți să interziceți ceva, o interdicție nu face ca lucrul să dispară. Hello? Trăim în aceeași realitate toți? Sau ne prefacem că totul e flower power? Vă întreb, nu știu. Poate aveți altă părere. În mod normal, pentru engagement, ar trebui să întreb voi ce părere aveți despre asta. Dar în cazul ăsta nu o să întreb. Pentru că mi se pare pur și simplu absurd
ca o femeie să fie obligată să nască dacă ea nu vrea. Mi se pare absurd. Ce mi se pare și mai absurd e că sunt și femei care susțin asta. Alo, dragilor, pentru femeile cu minți care sunt la casa lor și au deja un copil, vă dau un scenariu. Dacă, Doamne ferește, da, acel Doamne al vostru, voi acasă cu soț, copil, familie fericită, da? Se trezește unul că vrea să o bage puțin la muiat. Și o să-i faceți copilului vostru un frățior, da? Acel frățior nu e al soțului dumneavoastră. Atunci vi s-ar părea ok avortul sau e tot de la Dumnezeu? E un mod în care Dumnezeu vă dă o lecție, da? Ok, am înțeles. Nu știu. Studiați-vă mai bine religia și motivația pentru care faceți această mișcare, pentru că mi se pare prostească. Și gândiți-vă la cine a scris de fapt acea carte care vă îndeamnă la asta. Știți voi sigur că au scris-o acei apostoli? Știți voi sigur că n-a fost un preot evreu care era el misogin și vrea să conducă mulțimea? Nu știți. Ce să vezi? Eu zic să mai studiați. Și atunci vă treziți un pic la realitate și cu ideea asta năstrușnică. Plus că interzicerea a ceva, că asta era ideea, nu religia, interzicerea a ceva nu face ca acel lucru să dispară, doar îl face mai periculos să existe. Atât. So, wake up.